Tak? Joj, sim. Hai! Desculpe de pe telefon de fapt. A, bă, cât mă ține cu filmarea, hai! Aveți grijă că vine tsunami. Bă, Patrick, puteți că ne-a găsit că mă sparg. Hai, no! Hai odată! Da! Pune pe spate! Să te pui pe spate! Lasă-mă! Te întinzi! Împinge-ți omul! Dați-vă că stropește! Ioi vio! Dă-te! Ioi vio! Ioi vio, ioi! Ioi vio!